Domnul e mormânt. Pe vei de afară privesc și plâng. O grădinare unde l-ai pus, noi vrem să-L vedem, ne drag Iisus. O grădinare unde l-ai pus, noi vrem să-L vedem, ne drag Iisus. Dar grădinarul era chiar Iisus. Femeile se bucură nespus. O Marie, nu mă ținea, că-și trebuie să merg în țara mea. O Marie, nu mă ținea, că-și trebuie să merg în țara mea. Din Galileea merge apărat, la frații mei spune că a înviat. Învins-am luptă, am morții puteri, spuneți-i lui Petru să vină și el. Învins-am luptă, am morții puteri, spuneți-i lui Petru să vină și el. Toți ca o mamă, El ne-a mângâiat, și-n inima frântă El pace i-a dat. Cu bucurie ce har minunat, Iisus trăiește, El a înviat. Ce bucurie, ce har minunat, Iisus trăiește, El a înviat. Vă salut, prieteni, vă aștept diseară la ora 8:30, la ora 8:30, ora Franței, la ora 9:30, ora României. Pe diseară vom vorbi despre învierea Domnului din Cartea Luca.